Nu mai consumați siropuri de tuse? Cred că ar trebui să le interzicem sau să le dăm efectiv pe parafă medicală doar în cazuri excepționale. A venit sezonul rece și o să începem cu toții să răcim, asta este clar. Și astăzi vreau să vorbesc despre tuse și mai precis despre tuse cronică. Foarte des, în special în aceste anotimpuri, primesc telefoane de la prieteni care zic: domne, copilul meu sau eu avem o tuse cronică. Am fost răcit acum luni de zile și tusea asta tot persistă. Așa că astăzi o să înțelegem ce este acea tuse cronică, cum e definită tusea cronică, care sunt cauzele care duc la tuse cronică și, atenție, cauzele de foarte multe ori, nu mereu, dar de foarte multe ori sunt cauzate de mâna noastră, de ceea ce facem noi în casă, de mediul în care trăiește copilul, de ce fumăm, de aerul în care, să zic, aerul din dormitorul copilului și multe alte lucruri pe care noi le facem cu mâna noastră, inclusiv greșeli, să zic, farmaceutice, lucruri pe care le luăm din farmacie, pentru că farmacistul ăla ne zice: ei, ai tuse, ia acest siropel. Ajungem imediat și acolo. Dar hai să începem cu începutul și să ne referim la tuse. Tusea cronică este definită ca o tuse care persistă mai mult de 8 săptămâni la un adult sau mai mult de 3-4 săptămâni la un copil. Deci dacă copilul tău a răcit și tușește mai mult de 4 săptămâni, e o tuse cronică. Ce poți să faci este să respecti ce o să vezi în acest material și să mergi la doctor. Deci tusea cronică se adresează la medic. Și mai mult de 15% dintre prezentările la camera de gardă sau la pediatru în general sunt pentru tuse cronică. Da? Deci peste 15% din prezentări, din părinții care vin cu copii la pediatru, vin pentru această tuse cronică. Hai să înțelegem mecanismul. Ce este tusea? Tusea nu este o boală. Da? Tusea este un simptom. Tusea este un mecanism prin care corpul tău încearcă să dea afară ceva ce îl deranjează în laringe. Dacă ne uităm un pic pe anatomie, din gură, din faringe, se formează esofagul. Acolo înghițim noi. Când mâncăm ceva și înghițim, lucrurile din faringe se duc înspre esofag și așa înghițim noi ceea ce mâncăm. Acolo unde începe esofagul, există o epiglotă care separă esofagul de un alt canal care se formează în față și care este laringele. Din laringe continuă traheea care se duce în două bronhii principale care practic bagă și scot aer din plămân. Și practic atunci când în această zonă a laringelui apare ceva ce deranjează laringele, corpul, da, își activează, sau laringele mai exact, activează prin centrii nervoși acest centru al tusei și tu începi să tușești, practic expectorând cu o viteză mare aer din plămân și strângând practic bronhiile și prin această strângere a bronhiilor și expectorarea aerului, laringele se curăță. Deci tusea cronică este practic încercarea continuă a laringelui să se curețe. Da? Ceva îl deranjează acolo. Bun, și acum hai să vedem care sunt cauzele. Ce poate să deranjeze acel laringe? Și cauzele se despart în două mari categorii. Cauze infecțioase și cauze non-infecțioase și ele se leagă între ele de foarte multe ori. Când vorbim de cauze infecțioase, vorbim despre răceală, de exemplu. Da? Ai răcit, răceala asta se poate forma și în laringe, poate să irite mucoasele laringelui și atunci mucoasele alea iritate sau mucoasele alea îmbibate de virus, de exemplu, încep să se degradeze, încep celulele să moară, se formează alte celule și tot acest rest care se formează din curățarea acestei mucoase rămâne acolo și corpul îl dă afară prin tuse. La fel se întâmplă într-o gripă sau la fel se poate întâmpla, de exemplu, într-o tuberculoză. O tuberculoză care începe să crească ca și prevalență la noi în țară și tuberculoza nu mai este de mult considerată o boală care îi marchează pe cei săraci sau cei care trăiesc în medii insalubre. Oameni foarte civilizați, oameni care trăiesc în medii extrem de curate, care au grijă de igiena lor, se trezesc aiurea cu tuberculoză și tușesc și beau siropuri și se duc la doctor și până nu fac o radiografie nu descoperă faptul că au tuberculoză. Deci asta este o cauză, să zic, infecțioasă. O altă cauză infecțioasă care nu ține neapărat de laringe, dar tot aici ajung secrețiile, sunt sinuzitele. Ai răcit, sinusurile tale se astupă și acolo
apare o sinuzită cronică. Deci, practic, în aceste cămăruțe care sunt în spatele feței, deci în fața ta, cum ziceam, dacă pui un pumn așa în față, în interior, așa arată sinusurile tale în interior. E atât de mult spațiu. Acest spațiu poate să se umple cu resturi în urma unei răceli, resturi care rămân acolo, corpul le izolează și ajungi să ai o sinuzită cronică. Sinuzita aia cronică poate să fie asimptomatică, dar cel mai important simptom când vorbim de tuse cronică, în cazul sinuzitei, este tusea care apare atunci când ne culcăm. Stăm toată ziua este ok, toată ziua suntem normal, da? Nu tușim, dar deodată când ne-am pus în pat, începe tusea. Și mecanismul este foarte simplu de înțeles. Sinuzita aia cronică o să dreneze în permanență, o să curgă mucus de acolo din acel sinus pe parcursul zilei. Mucus care ori iese pe nas, tu sufli nasul, ori se înghite, se duce în spate, în faringe și tu îl înghiți, el nu ajunge în faringe. Însă, în momentul în care tu te-ai culcat, acele secreții care se formează în acel sinus cronic inflamat, se vor scurge și vor rămâne în faringe și de acolo ajung, în special dacă stai pe o parte, pe altă parte, pot să ajungă să se scurgă în laringe și acolo încep să irite acel laringe și tu începi să tușești. Deci, concret, un semn al unei sinuzite cronice este o tuse care apare în momentul în care te-ai culcat în pat. Ziua e totul normal, te-ai pus în pat și deodată apare această tuse. E semnul unei sinuzite cronice. Bun, și cum ziceam, există cauze infecțioase, am trecut acum rapid prin ele și există cauze non-infecțioase. Spre exemplu, o alergie. Trebuie să fii atent dacă ai o tuse cronică care se poate suprapune și peste o răceală și după aceea continuă după acea răceală, trebuie să fii atent când apare acea tuse. Oare apare mai mult acasă și la birou nu ai tuse? Sau acasă nu tușești, dar când ajungi la birou începi să tușești toată ziua? E posibil să existe în acel loc un alergen care pe tine te deranjează. Poate un produs de spălat pe jos care e folosit doar la tine la birou. Sau te duci la bunica și tușești acolo. Poate este un animal care trăiește la bunica și ne referim aici la un cățel, la o pisică, care pot să ducă la această alergie și la această tuse de cauză alergică. O altă cauză foarte frecventă non-infecțioasă este fumul de țigară și se întâlnește și la copii care fumează pasiv și la adulți și aici acest fum de țigară se poate suprapune ca iritant peste o răceală și poate să ducă la această tuse cronică pentru că tu de regulă, să zicem, fumezi sau ca și copil te expui la fumat pasiv al părinților, da, părinții fumează poate în sufragerie, se întâmplă foarte des asta în România. Copiii stau, se joacă în sufragerie. Atenție, vorbim nu doar despre țigara prin combustie, poate să fie și un vape, poate să fie și un IQOS sau un Glo, acest heat not burn, foarte mulți părinți au impresia că nu sunt nocive și le fumează în interior, în încăperi, când de fapt acele substanțe sunt cancerigene și pentru copii, acele substanțe sunt proinflamatorii, sunt iritante pentru copii și un copil care nu este răcit și este expus la acel fum de țigară sau de heat not burn sau de vape, poate să facă față, mucoasa se regenerează într-un ritm normal, dar un copil care a trecut prin răceală și are deja laringele înfundat cu acele secreții, cu mucoasă care se regenerează și tu peste ele, deja inflamate, îl bombardezi cu aceste substanțe care sunt iritante, asta poate să prelungească perioada lui de vindecare și poate să-i dea această tuse cronică. Și inclusiv tu ca adult, dacă în mod normal fumezi și nu tușești, dar după o răceală ai o tuse cronică, este foarte posibil ca tu să suprapui peste încercarea corpului tău de a se repara, de a se regenera. Tu practic suprapui peste un laringe care încearcă să se vindece, acest iritant care nu îl lasă să se vindece și te duce la această tuse cronică. Deci e bine să nu mai fumăm în casă lângă copii, indiferent dacă sunt răciți sau nu, cu atât mai mult când dau o tuse cronică și noi ca adulți e bine să ne lăsăm de fumat măcar o perioadă dacă avem o tuse cronică sau cel puțin să înțelegem că asta este foarte probabil să fie cauza. Și poluarea atmosferică care funcționează la fel. E posibil să-i facem față când nu suntem răciți, dar deodată când am răcit, această poluare atmosferică să irite mucoasele continuu, astfel încât să prelungească tusea spre o tuse cronică. Cum ne dăm seama de asta? Plecăm un weekend la munte și ne dăm seama că la munte nu mai tușim. E posibil să fie din cauza poluării, e posibil să fie din cauza unor alergeni care nu mai sunt la munte, dar sunt la noi acasă. Ok, și acum vreau să mă refer la cele două cauze principale, da, pe care noi ni le creăm cu mâna noastră și pentru care, sau din cauza cărora transformăm o tuse care în mod normal s-ar vindeca într-o tuse care se cronicizează. Da? Atenție! 4 săptămâni la copii, peste 8 săptămâni la adulți. Și lucrurile astea le învăț foarte des și le aud foarte des la un doctor ucrainean, doctorul Kamarovski, care are un super canal de medicină și pe care le tot repetă în continuu și de la care învăț foarte multe, inclusiv lucrurile astea. Sunt, deci, cele două cauze. În primul rând,
Vorbim despre aerul în care doarme copilul tău sau aerul în care dormi tu, aerul din dormitor. Da? De foarte multe ori, inclusiv la români, aerul din dormitor este uscat și cald. Căldura o să provoace o secreție în plus de mucus, inclusiv în bronhii, inclusiv în faringe, inclusiv în laringe. Și acea secreție de mucus în plus cauzată de căldură, dacă suprapui aer uscat peste ea, acel mucus nu se va mai excreta, nu o să mai curgă, ci o să se usuce. Unde crezi? În laringe. Și imaginează-ți că tu ai trecut printr-o răceală, mucoasele tale secretă mai mult mucus pentru a se repara, vine și căldura din cameră peste, pentru că dormim la 24-25 de grade Celsius, vine căldura peste care grăbește, practic, amplifică această secreție de mucus și aerul uscat îl usucă. Și iată așa e, de la sine înțeles că e pur și simplu ca un scuipat, să zicem, care s-a uscat pe perete, da? Pe care tu încerci să-l dai jos. Imaginați-vă, știu, sună un pic grețos, dar imaginați-vă un scuipat pe care l-ai scuipat acum pe perete, da? Sau pe o suprafață și încerci să-l ștergi, l-ai șters imediat, dar imaginează-ți că l-ai scuipat și încerci să-l ștergi în 3 zile. E foarte greu să-l ștergi și asta face corpul cu acel mucus din laringe care este secretat în exces și este uscat. Tu tot o să încerci să-l dai afară, tot o să încerci să-l scoți de acolo și după aia reușești să-l scoți pe parcursul zilei, ajungi seara acasă, te culci în același mediu călduros, uscat și lucrurile se repetă de la zi la alta și așa ajungi la acea tuse cronică. Deci aerul trebuie să fie umectat, trebuie să ai un umidificator automat care vede ce umiditate ai în cameră și poți să setezi o umiditate de 50% și aia este ideală și temperatura trebuie să fie 20 de grade sau sub 20 de grade Celsius. Și lumea zice, vai de mie, mi este foarte fric să dorm în temperatura asta. Învelește-te, ia-ți o pijama groasă, pune-ți șosete, învelește-te tot. Ideal este ca aerul care intră pe nas când respiri noaptea, când dormi, să fie la 20 de grade sau mai jos, da? Deci ai soluții să te învelești, să stai în căldură, în ce căldură vrei tu sub plapumă, dar important este temperatura aerului pe care tu îl respiri. Deci prima cauză principală pe care dacă o respectăm, dacă, să zic, o analizăm și schimbăm mediul în care dormim, este foarte probabil să-ți rezolvi tusea cronică, este aerul din încăpere. Faptul că e uscat și cald. El trebuie să fie umed, da, suficient de umed și trebuie să fie rece, sub 20 de grade Celsius. Și a doua cauză principală, pentru care o tuse normală se poate transforma într-o tuse cronică și la copil și la adult, este dată de siropurile de tuse. Siropul de tuse sau mucoliticele, care în absolut toate studiile serioase nu sunt cu nimic superioare unui pahar de apă. Și felul în care aceste mucolitice sau siropuri de tuse ne fac rău, și atenție, ți le promovează inclusiv farmaciștii serioși nu fac asta. Sunt foarte mulți farmaciști care îmi scriu atunci când postez astfel de materiale și îmi spun, domnule, în sfârșit cineva spune treaba asta, vin foarte mulți pacienți și zic, dați-mi sirop de tuse pentru copil și eu încerc să-i explic și tot nu reușesc să explic că acel sirop îți poate face rău. Da? Îți poate face rău. Nu există dovadă că un sirop de tuse sau un mucolitic te ajută la ceva decât în situații extrem de rare și extrem de precise pe care doar un medic le poate identifica. Ce se întâmplă cu aceste mucolitice? Când bei aceste mucolitice, ele încep să îți crească secrețiile, da? Să-ți sporească, să-ți accentueze secrețiile din bronhii, da? Deci din aceste bronhii care se duc până la laringe. De cele mai multe ori, cauza tusei, în cazul unei infecții virale, care este de regulă o infecție de căi respiratorii superioare, da? Adică nas, sinusuri, faringe, atunci când ai o astfel de infecție, da? Am vorbit și despre sinuzită mai devreme, secrețiile vin de sus. Deci tu ai virusul cantonat sau gripa sau COVID, orice infecție ar fi ea, tu le ai cantonate sus, în faringe, în sinusuri, în nas. Secrețiile se întâmplă acolo, sus. Ele de sus curg în jos și îți irită laringele, da? Și laringele iritat și cu mucus expectorează prin tuse acel surplus. Mucoliticele încep să crească secreția în bronhii, deci pe lângă faptul că îți curge de jos, începe să se secrete și sus. Și imaginați-vă un corp care în mod normal se vindecă în 3 săptămâni și rămâi fără tuse, tu în a 3-a săptămână te duci la farmacie, farmacista sau farmacistul îți dă un sirop pentru tuse,
tu începi să bei acel sirop, începi să secreți și mai mult mucus în bronhii, care se duce, bineînțeles, în sus și corpul încearcă și mai mult să-l expectoreze, și mai mult. Și după aia, cu acest mucolitic cu care l-ai luat, cu acest sirop de tuse, ai băut siropelul seara, începi să secreți mucus, te duci în camera ta, în dormitorul tău, unde aerul e uscat, te culci și acel mucus se usucă, da? Este aer cald și faci și mai mult mucus și uite așa, noi singuri, de multe ori, ne introducem în acest cerc vicios din care corpul nu poate să mai scape și pur și simplu tot ce poate să facă este să tușească în fiecare zi, pentru că noi atât putem să facem, atât ne duce capul, atât nu reușim să înțelegem când oamenii ne spun și când studiile astea sunt pe net, sunt disponibile. Înainte să iei un sirop de tuse, caută pe Google, scrie sirop de tuse, studii randomizate, scrie în engleză cough syrup studies și o să vezi studii care toate îți arată că un sirop de tuse e la fel de eficient ca un pahar de apă. Deci da, siropurile de tuse efectiv ar trebui interzise sau ar trebui date numai pe prescripție medicală, pentru că siropul de tuse împreună cu aerul uscat din cameră și cald sunt de multe ori cauza principală pentru foarte mulți oameni și copii și adulți pentru care ei tușesc cronic, mai mult de 4 săptămâni sau 8 săptămâni. Și acum, de ce ar trebui să mergi la medic dacă ai o tuse cronică care persistă mai mult de 4 sau 8 săptămâni, în situațiile în care aerul la tine este bine umectat, este temperatură ok, nu te știi cu vreo alergie, nu bei sirop de tuse, dar această tuse persistă. Te duci la medic și medicul poate să-ți spună un diagnostic. El poate să vadă dacă ai o infecție, prin felul în care arată mucoasele, printr-o radiografie de sinusuri și în cazul în care ai o infecție care persistă, el îți poate prescrie țintit un antibiotic care funcționează pentru tine. Am mai vorbit despre antibiotice, sunt rele, sunt nasoale pentru microbiomul nostru, dar uneori e nevoie de ele ca să scăpăm de o infecție. Un medic poate să pună un diagnostic de sinuzită, îți face o radiografie de sinusuri, te apasă în moduri speciale pe față și poate astfel să descopere o sinuzită. Și atunci, din nou, el poate să-ți dea un tratament cu picături speciale pentru nas, cu un antibiotic special țintit pentru acea sinuzită. Un medic poate să descopere o alergie, poate să-ți prescrie un antihistaminic sau un spray cu antihistaminic și să vadă dacă acel antihistaminic reduce acest simptom al tusei. Un medic poate să descopere un reflux gastrointestinal, adică faptul că acest conținut din stomac după ce ai mâncat se duce înapoi pe esofag. Poate să se ducă lichidul sau conținutul să-l simți cum vine înapoi sau de multe ori poate să se ducă doar gazul din stomac, aerul care se formează în stomac prin digestie, printr-o cardie care nu este funcțională, printr-un sfincter care unește esofagul de stomac care rămâne deschis și nu se închide, pe acolo poate să se piardă aer, că este un aer foarte acid, iritant, care îți irită mucoasele, da? Îți irită mucoasa esofagului, se duce până în faringe și această iritație duce la o secreție, din nou, accentuată, mărită de mucus, care se scurge în laringe sau efectiv acest gaz poate să ajungă în laringe pentru că tu expiri și când inspiri, tu inspiri gazul acesta acid și asta poate să cauzeze o tuse cronică. Deci un medic poate să-și dea seama dacă tu ai un reflux gastroesofagian. Cum poți să-ți dai tu seama de asta? Dacă după masă ai arsura aia în piept. Dacă după masă ai un pic de arsură în piept și după aia simți ca un corp străin, ai impresia că aici, în esofag, jos, în piept, deasupra stomacului, e ceva ce te apasă. E ca și cum ți-ar rămâne o bucată mare de pâine nemestecată blocată aici și tu bei, mănânci, ce mănânci și bei se duce în jos fără obstacol, dar tu simți senzația aia. Asta este de foarte multe ori un semn al refluxului gastroesofagian și trebuie adresat la medic. Medicul te poate trimite la un gastroenterolog. Gastroenterologul poate să-ți dea un regim, în primul rând, alimentar, să zică cât să mănânci cantitativ, ce alimente să mănânci ca să n-ai acel reflux. Și sunt multe alte abordări la care medicul poate să recurgă. Medicul poate să pună un diagnostic de astm, care poate fi din nou cauza unei tuse persistente. Ce putem să facem noi în final, și astea sunt sfaturi valabile pentru absolut oricine are tuse, indiferent dacă e o tuse acută, e o tuse recent instalată sau este o tuse cronică, este exact ce am zis. Ne asigurăm în primul rând de umiditatea din cameră, este cel mai important parametru la care ne referim. Ne cumpărăm un umidificator, nu fac nicio reclamă la niciun fel de umidificatoare. Umidificatorul costă undeva la 500 de lei, 600 de lei, la orice retailer mare din acesta de electrocasnice, îți cumperi un umidificator și îl pui cel puțin în dormitor și setezi ca umiditatea să fie între 40 și 60%. În dormitor trebuie să avem sub 20 de grade Celsius, ideal
20 de grade Celsius maxim. Putem să folosim picături cu apă de mare, da? Sau spray cu apă de mare ca să ne spălăm secrețiile din nas, să ajutăm sinusurile să se curețe, apa aia nu o să ajungă în sinusuri, dar măcar o să curețe ce iese din ele și asta ne poate ajuta în cazul în care avem o tuse. Și seara, de ce să nu recurgem, în loc să luăm acel sirop de tuse, de ce să nu recurgem la un simplu ceai cu miere? Mierea are un efect bactericid, deci o să omoare anumiți microbi răi în cazul în care avem de-a face cu o infecție. Mierea o să lubrifieze mucoasele, mierea o să calmeze acele mucoase și putem să luăm o miere, da, cu un ceai și dizolvăm acea miere în ceai sau le luăm separat. Bem un ceai cald ca să ne încălzim mucoasele, să aducem mai mult sânge aici și luăm o miere cu o linguriță și sugem pur și simplu la ea. Nu o înghițim cu totul. Sugem ușor la ea și o înghițim un pic câte un pic ca ea să ajungă să umecteze această zonă care este inflamată. Un lucru pe care eu îl fac, de exemplu, când răcesc, este să-mi fac într-o cană, într-o ceșcuță, storc foarte multă zeamă de lămâie și amestec acea zeamă de lămâie cu la fel de multă miere. Și este pur și simplu dintr-o ceșcuță așa, iese, uite așa, o amestecătură de zeamă cu lămâie bine amestecată cu miere. Și asta o să aducă mai multă secreție, o să umecteze mai mult acea mucoasă, o să ajute la umectarea acelui mucus și la expectorarea lui mai rapidă și asta este cel mai bun sirop. Atenție, cel mai bun sirop de tuse pe care ți-l poți face tu acasă este pur și simplu să-ți storci zeamă de lămâie, să pui la fel de multă miere, amesteci temeinic și iei la fiecare 15 minute, 30 de minute câte o linguriță pe care o mesteci și încerci să o înghiți cât poți tu de încet. Asta te va ajuta cel mai mult și mult mai mult decât un sirop de tuse care îți face mai mult rău decât bine, pentru că bine nu-ți face deloc, dar rău am explicat cum face prin exacerbarea secreției de mucus la nivelul bronhiilor, ceea ce o să complice și mai mult acea tuse cronică. Dacă tusea survine noaptea, știm că avem de-a face cu o sinuzită, mergem la medic să ne pună diagnostic și să ne dea un tratament, dar până să ajungem la el, putem să dormim pe două perne. Ne punem pernele în așa fel încât spatele să fie un pic mai sus, nu doar capul, ci cu torace și spate să fie un pic mai inclinat în sus. Sau dacă avem un pat șmecher, să ne înclinăm practic partea pe care stă toracele și capul, o înclinăm un pic mai sus și asta o să reducă cu foarte mult simptomele. Și o să las aici pe ecran și un studiu randomizat care efectiv ne arată că aceste siropuri de tuse nu au absolut niciun efect în tuse cronică și de multe ori chiar ne fac rău. Deci, oameni buni, nu mai consumați siropuri de tuse, cred că ar trebui să le interzicem sau să le dăm efectiv pe parafă medicală doar în cazuri excepționale când se gândește medicul că te-ar putea ajuta un sirop de tuse, iar în rest această simplă conduită de bun simț de cele mai multe ori o să reducă aceste simptome, acest simptom al tusei cronice și e posibil să nici nu trebuiască să te duci la medic pentru că e posibil ca această tuse să dureze mult mai puțin decât cele 4 sau 8 săptămâni. Totuși, dacă ea durează mai mult de 4 săptămâni la copil sau 8 săptămâni la adult, sfatul meu prietenesc este să mergeți la medic, să vorbiți cu el, să-l lăsați să se uite în gât, să vă pună niște întrebări și să plecați de acolo cu un tratament de bun simț. Dacă medicul ăla vă dă aiurea sirop de tuse, poate e cazul să vă căutați alt medic. Bun, acesta a fost materialul de astăzi despre tuse. Dacă aveți întrebări, lăsați-le jos în comentariu. Ce am observat eu și v-am mai tot spus asta este că foarte mulți dintre voi care vă uitați la acest material nu dați subscribe. Ori pe noi ne ajută foarte mult acest lucru. Dacă dați subscribe, dacă lăsați acest canal să crească, dacă îl ajutați să crească, dacă lăsați un coment, efectiv, poți să lași un coment în care să scrii e suficient. Uite, dacă ții la acest canal, scrie, te rog, în comentarii cum se tipărește, cum se scrie o tuse. Deci mimează o tuse și scrie asta în comentarii și eu și echipa din spate o să apreciem asta pentru că o să înțelegem că voi, într-adevăr, țineți la noi și la munca asta pe care o depunem. Apropo, dacă ți-a plăcut acest material, sigur o să-ți placă și acest material în care vorbim despre halitoză, adică miros urât al respirației. Oameni buni, aveți grijă de voi, faceți alegeri corecte și o alegere corectă este să dați subscribe acum la final.